Vă salut, prieteni! Sunt Claudia Mesea Paraschivescu și vă spun bun găsit la un nou documentar. Pentru că astăzi este o zi specială pentru tine, mă alătur și eu celor care ți doresc din adâncul sufletului numai bine. La mulți ani, Nicoleta! La mulți ani, Nicolae! Peste 800.000 de români își sărbătoresc onomastica de Sfântul Nicolae. Din totalul persoanelor care poartă acest nume, aproape 540.000 sunt bărbați. Nicolae, Niculai, Nicușor, Nicu, Nicșoară, iar aproximativ 280.000 sunt femei. Nicoleta, Niculina, Neculița, Nicola. Dintre aceste nume, cel mai răspândit este Nicolae sau Nicolae, aparținând unui număr de aproximativ 350.000 de bărbați, urmat de Nicoleta, prenumele a 191.000 de femei. Astăzi am să vă prezint un fenomen inexplicabil petrecut în Statele Unite ale Americii și în România. După dispariția din America, un monolit misterios a apărut în țara noastră. Haideți să vedem despre ce este vorba. Un al doilea monolit misterios, care stârnește controverse în jurul lumii, a apărut în România lângă Piatra Neamț. Evenimentul s-a întâmplat la mai puțin de o zi după ce un exemplar similar a apărut și a dispărut din deșertul Utah din Statele Unite ale Americii. Monolitul din metal, identic cu cel descoperit recent în deșertul din America, a apărut pe un deal la doar câțiva metri distanță de o cetate dacică din țara noastră. Structura de metal, neatribuită vreunui artist sau vreunei entități, a stârnit numeroase discuții legate de extraterestri sau mesaje codate pe care cineva ar încerca să le transmită. Principalele teorii și speculații prezintă monolitul ca fiind un mijloc de comunicare al extraterestrilor, o operă de artă, o campanie de marketing a unui film sau produs ce urmează să fie lansat în curând, sau o distracție de la evenimentele nefericite care au marcat anul 2020. Monolitul metalic a apărut pe 20 noiembrie în deșertul Utah, printre rocile roșiatice dintr-un canion spectaculos. La doar câteva zile, o altă construcție stranie și identică a fost descoperită în apropierea ruinelor cetății dacice Petrodava din Piatra Neamț. Obiectul metalic, de 3 metri și jumătate, a fost filmat pe platoul de pe Bâtca Doamnei. Autorul filmării compară construcția cu monolitul descoperit zilele trecute în deșertul american din statul Utah. Structura de lângă lacul Bâtca Doamnei din Piatra Neamț a fost descoperită pe 26 noiembrie. Autoritățile române au spus că nu știu încă cine este proprietarul structurii și că au lansat o anchetă pentru a afla de ce a fost amplasată acolo. Monolitul are aproximativ 4 metri în înălțime și a fost descoperit în apropiere, spuneam, de cetatea dacică Petrodava, un obiect turistic bine cunoscut. Cetatea este cel mai vechi monument istoric din Piatra Neamț și ar fi fost distrusă de romani în secolul al II-lea era noastră. Însă, ruinele sale mai pot fi vizitate și în ziua de astăzi. Monolitul strălucitor a apărut la doar câțiva metri depărtare, una dintre fețele sale fiind îndreptată spre masivul Ceahlău. Din imagini se poate observa că, pe fiecare latură a structurii metalice, în formă de triunghi, sunt gravate niște spirale. Roxana Josanu, directorul Direcției pentru Cultură și Patrimoniu Neamț, a declarat că autoritățile au început să investigheze apariția stranie a structurii. Este pe proprietate privată, dar încă nu știm cine este proprietarul. Terenul este într-o zonă protejată, pe un sit arheologic. Pentru a se face ceva în acel loc, trebuia un aviz de la noi, unul care trebuie aprobat de minister, a explicat Josanu.
Structura din metal are o înălțime de aproximativ 4 metri. Este confecționată dintr-un metal lucios. Are secțiune triunghiulară, iar una dintre fețe este îndreptată spre muntele Ceahlău, muntele sfânt al românilor, după cum mai este cunoscut. S-au făcut fotografii și o filmare cu structura, iar acum se așteaptă părerile specialiștilor. A continuat aceasta potrivit jurnal FM.ro. Monolitul misterios este similar cu cel descoperit recent în deșertul din Utah, dar care a dispărut în cele din urmă, potrivit oficialilor statului american, care au declarat că obiectul a fost mutat de o persoană necunoscută. Monolitul din America și peisajul din jurul său aduceau aminte de o scenă din pelicula 2001 A Space Odyssey din 1968 a lui Stanley Kubrick, inspirată de romanul scris de Arthur C. Clarke, în care un grup de maimuțe întâlnește o structură similară. Ce rol a jucat monolitul în romanul care a inspirat filmul 2001 A Space Odyssey? În romanul lui Arthur C. Clarke, ecranizat mai apoi de către Stanley Kubrick, un monolit apare pe pământ în Africa, în urmă cu 3 milioane de ani, și pare să acorde inteligență unui trib flămând de maimuțe, astfel că primatele încep să dezvolte unelte. Monolitul este folosit drept unealtă de către o rasă extraterestră pentru a investiga lumile din galaxie și pentru a încuraja dezvoltarea vieții inteligente. În roman, maimuțele își folosesc uneltele pentru a vâna animale și pentru a pune capăt foametei, dar și pentru a ucide un leopard prădător. A doua zi, personajul principal folosește o bâtă pentru a-l omorâ pe liderul unui trib rival de maimuțe, producând astfel o revelație și declanșând dezvoltarea omenirii. În ceea ce privește monolitul găsit recent în deșertul american din Utah, acesta a fost descoperit de echipajul unui elicopter al Departamentului de Conservare a Vieții Sălbatice. Aceștia au zărit obiectul bizar în timp ce survolau deasupra câtorva turme de mufloni dintr-o regiune izolată și pustie din America, iar asemănarea incredibilă cu cel din România rămâne deschisă speculațiilor. Pilotul elicopterului a emis din start două teorii. Ar putea fi o operă de artă sau intervenția extraterestrilor. Oamenii de pe rețelele de socializare au început să găsească numeroase legături între diversi artiști New Wave, precum John McCracken, și filmul lui Stanley Kubrick din 1968. Un fotograf care se afla la fața locului a declarat pentru CNN că a surprins un grup de 4 oameni în timp ce au scos monolitul din pământ și l-au ridicat. Mesajul acestora ar fi fost să nu îți lași gunoiul în deșert. Pe rețelele de socializare online au apărut și imagini care arată interiorul monolitului din deșertul din Utah. Acesta fiind primul dintre cei 3 monoliți descoperiți în lume în ultimele săptămâni. Monolitul din România a apărut la platoul de pe Bâtca Doamnei, la câțiva metri de cunoscutul sit al cetății dacice Petrodava, construită între 82 înaintea noastre și 106 era noastră. Evenimentul a avut loc la mai puțin de 24 de ore după dispariția monolitului din Utah. Autoritățile locale au declarat că nu știu cine este responsabil pentru apariția obiectului. Structura metalică avea o formă puțin diferită față de cea din Utah și era scrijelită cu numeroase grafitiuri desenate într-o formă repetitivă. Până acum, nu au fost aflate indicii despre cine ar fi putut instala structurile metalice în Statele Unite ale Americii și România, sau dacă acestea au vreo legătură între ele. Cel mai probabil, primul monolit din Utah a fost instalat și uitat în deșertul american încă din 2015 sau 2016, în timp ce celelalte două structuri au fost amplasate extrem de recent pentru a-l copia pe cel din Utah, spun unii dintre specialiști.
Cel mai recent monolit a fost descoperit în California, însă și acesta a dispărut după doar câteva zile. Totuși, cel puțin, știm cu siguranță ce conținea unul dintre monoliți, după ce au fost publicate imagini cu o echipă care l-a demontat pe cel din Utah. În seara de 27 noiembrie, în jurul orei 20:30, echipa noastră a înlăturat monolitul din Utah. Nu vom include alte informații, răspunsuri sau detalii momentan, arată descrierea filmării publicate pe YouTube. În filmare se poate observa interiorul monolitului, care pare să aibă origini incredibil de umane și care ar fi putut să fie făcut cu ușurință de către oameni. Monolitul a fost demontat destul de ușor, în decurs de câteva minute, așa că fie a fost făcut de către oameni, ori de către cea mai neîndemânatică civilizație extraterestră din galaxie. De asemenea, interiorul monolitului era complet gol, potrivit IFL Science. Structura metalică înaltă, descoperită în deșertul din Utah, a dispărut fără urmă însă. Oficialii locali au declarat că monolitul ar fi fost înlăturat de o persoană necunoscută. Noi nu am îndepărtat structura, care era considerată proprietate privată. Structura a primit atenție națională și internațională, iar noi am primit informații că o persoană sau un grup a înlăturat-o în seara zilei din 27 noiembrie, a declarat un purtător de cuvânt al oficialilor americani. Autoritățile au adăugat că nu vor investiga infracțiunile ce implică proprietatea privată, pentru că acestea sunt gestionate de biroul șerifului local. Între timp, ghidul Sylvan Christensen și profesionistul de sport extrem Andy Lewis au recunoscut că ei au demontat sculptura din Utah la 4 zile după ce monolitul a dispărut din Parcul Național Canyonlands. Dar care este motivul pentru care a fost distrus monolitul din Utah? Christensen a explicat că el, Lewis și alți 2 complici au decis să distrugă structura pentru că regiunea izolată din deșert în care se afla era pe cale să fie devastată de turiștii care veneau cu mașini, biciclete și distrugeau zona, scrie Daily Mail. Grupul a fost criticat de internauți, cei mai mulți utilizatori de pe rețelele sociale, acuzând că nu aveau dreptul să decidă dacă monolitul trebuie să rămână sau nu în deșertul din Utah. Departamentul pentru siguranța publicului din Utah, al cărui elicopter a descoperit inițial instalația la data de 18 noiembrie, în timpul numărării oilor sălbatice din zonă, a refuzat să dezvăluie locul în care era amplasată structura. Însă, mai mulți vizitatori au găsit în cele din urmă monolitul la est de Parcul Național Canyonlands, până când aventurierii Ricardo Marino și Sierra von Metter au ajuns la fața locului pentru a fotografia structura. Aceasta nu mai era acolo. Cineva a furat statuia, iar noi am fost primii care au ajuns la fața locului după aceea, a scris Marino pe Instagram. Acesta a mai declarat că a văzut o camionetă care ar fi transportat un obiect uriaș în spate, cu puțin timp înainte să ajungă la locul în care ar fi trebuit să fie monolitul. Un utilizator de pe platforma Reddit a descoperit și el că structura, despre care mulți au crezut că era o instalație de artă abstractă, dispăruse fără urmă. Ce au început să facă vizitatorii după dispariția monolitului? Unul dintre biologi l-a observat și am zburat din întâmplare deasupra structurii. Mi-a spus repede să întorc și că este ceva acolo ce trebuie să vedem, a declarat pilotul elicopterului pentru Daily Mail. Pilotul a mai explicat că obiectul părea făcut de om și părea să fie înfipt ferm în sol, nu aruncat din cer. Presupun că este vorba de un artist sau ceva, nu știu, probabil cineva care este un fan al filmului 2001 A Space Odyssey, a mai precizat pilotul potrivit The Guardian. Originile obiectului rămân necunoscute, însă Brett Hutchings, pilotul elicopterului care a descoperit monolitul, a estimat că ar fi avut o înălțime de 3 metri și jumătate. Unii au comparat structura cu o piesă de artă a unor sculptori minimaliști, inclusiv a lui John McCracken.
După dispariția monolitului, vizitatorii au început să așeze pietre în jurul locului. Apariția și dispariția misterioasă a monolitului îl leagă de filmul 2001 A Space Odyssey. Filmul lui Stanley Kubrick din 1968, spuneam, bazat pe romanul lui Arthur C. Clarke. Atât în roman cât și în film, monolitul extraterestru este un simbol recurent care are un rol important în evoluția speciei umane. În carte, monolitul apare pentru prima oară în Africa, în urmă cu 3 milioane de ani, și ajută un trib înfometat de maimuțe să dezvolte unelte pentru a se hrăni. În timp ce animalele se apropie de monolit și încearcă să interacționeze cu el, mințile le erau studiate, iar acțiunile deveneau controlate de o rasă extraterestră. Pentru că monolitul era unealta unei rase extraterestre pentru a investiga diverse lumi din galaxie. Să fie oare o similitudine între monoliții descoperiți în America și România și monolitul din romanul lui Arthur C. Clarke? Voi ce părere aveți, prieteni? Aștept să-mi povestiți în secțiunea comentarii de mai jos. Până data viitoare, vă doresc numai bine. Pe curând!